Adu natura în biroul tău sau în casă prin decorațiuni de sezon cu tărtăcuțe. Și nu orice fel de tărtăcuțe, ci unele personalizate. De la bufnițe, puișori de găină până la vase de depozitare, toate acestea parcă zrupte din povești. Gata cu vorbele! Mai bine vă las să vedeți despre ce este vorba. Bună ziua! Haideți să vă arăt ceva interesant. Dintr-un dovleac obișnuit sau din tigvă sau tiugă, le spuneau bunicii noștri, așa se numeau, se pot face diferite obiecte. Se pot face păpușele decorative, păpușică sau un dop pentru sticlă. Înainte se făcea pur și simplu ca o lingură mare, se lua apa din găleată. Putem face din ele casete pentru bijuterii, bomboniere, felinare, abajururi pentru becuri. O mulțime de lucruri. Haideți să vă prezint cum arată această tigvă sau tiugă sau dovleac, cum vreți să-i spuneți. Ea în interior arată așa. E plină de semințe. Are o membrană, parcă ar fi de hârtie. La exterior acum e cam urâtă, că are o goaje. Trebuie spălată foarte bine, răzuită înăuntru foarte bine, până arată așa. Trebuie să fie netedă, curată și frumoasă, da? Nu trebuie să aibă nici un pic de coajă, că nu se poate picta. După ce am tăiat tărtăcuța, ne gândim la un model. Pur și simplu cu un creion, începem să trasăm diferite linii, cam cum ar vrea noi să arate. După ce am terminat de desenat, să presupunem că ne-am paginat toată suprafața, începem cum am făcut și la celelalte lucrări, să îi dăm contur. Eu am să folosesc un contur de ceramică, iar v-am spus un secret, care îl folosesc și la lemn. Foarte ușor. Conturăm suprafața pentru a avea conturile astea de aici negre, da? Desenul propriu. După ce ne-am conturat totul și stabilim modelul respectiv, putem să folosim acrilice sau combinăm culori de sticlă cu acrilice sau acuarelă, diferite culori. Lemnul suportă orice fel de culoare aproape. După ce pictăm toate suprafața respectivă, sau poate doar o parte din ea, cât ne-am propus, trebuie neapărat protejată suprafața. Ori cu ulei de in, foarte mult, să nu mai absorbă niciun pic de umezeală, sau pur și simplu cu lac de lemn, să reziste în timp. Așa ar trebui să arate un produs final. Deci, poate fi depozitat orice înăuntru. Putem să punem și o lumânare în distanța foarte mare și având găuri de aerisire, atunci aerul va ieși. Și prin găurile respective se va vedea lumina. O să fie foarte interesant. Sper că v-am fost de folos și ați văzut ceva nou. Nu știu dacă ați mai văzut vreodată fructele respective, dovlecii respectiv. Și sper să puteți face și voi acasă. Și ne vedem pe data viitoare.